La ce visezi? Cu ochii deschiși? La cum ar fi să nu mă mai grăbesc? Să-mi dau timp să fac toate lucrurile caragioase, dezlânate, imperfecte care îmi trec prin minte. Bine, nu că acum aș face lucruri perfecte, dar nici nu-mi dau tot timpul din lume pentru asta. La asta visez. La cum e să-ți dai tot timpul din lume să observi, să pescuiești idei, să creezi, să dormi și să visezi și apoi să-ți amintești tot ce ai visat și să-ți notezi. Da, dar nu ai tot timpul, știi asta. Lumea e mai ostilă de atât. Atunci rămâi în pat și dormi mai departe și visezi o lume mai puțin ostilă și mergi acolo. Pentru că e posibil. Oamenii au uitat asta, dar e posibil să găsim alte lumi în mintea noastră și să mergem acolo. Acolo unde? Acolo de unde ne vin ideile. An idea comes, and you see it, and you hear it, and you know it. How does it come? It comes like on a TV in your mind. E destul de greu să-ți dai seama cât de în serios să-l iei pe Lynch sau ce se întâmplă în filmele lui. Și știu că asta împarte lumea în două. Fie ți se pare că e un ciudat care nu a avut nimic de zis și a făcut chestii ciudate de dragul ciudățeniei pentru niște pretențioși care se cred interesanți, fie te numeri printre cei fascinați de curajul ăsta lui de a lucra cu ciudățeniile lui. Dar și cu logica viselor. Ca în interviul de adineauri, în care nu-ți dai seama dacă ce spune e real sau nu, dar asta nu înseamnă decât că ești încurajat să iei tu o decizie legată de cât de în serios să iei ce zice și cum să construiești apoi un sens cu asta, o imagine sau o stare, oricât de tripi ar fi ea. Așa cum faci și cu propriile vise. Hermeneutica ta construiește sensul. Nu există unul predefinit. E ca și cum ce-ți oferă el în filme sau în conversații e doar vârful icebergului și ține de tine să-ți imaginezi apoi ce e de desubt. Sau, cum ar zice el, în camera cealaltă, unde sunt restul pieselor din puzzle. Numai că puzzle-ul de la final nu e vreo imagine super clară sau edificatoare, ci una psihedelică, cu maci. Iar icebergul despre care vă vorbeam era de fapt cornul unui norog. Și cred că mintea noastră are nevoie de astfel de încurajări. Să meargă după iceberg până în zonele abisale sau să se joace cu cele mai ciudate asocieri de piese din puzzle. Videoul de azi e un omagiu pentru Lynch, dar și un manifest pentru vise și visare. Și nu pentru că am avea nevoie de mai mulți visători. Nu știu dacă asta e o descriere potrivită nici măcar pentru Lynch. Ci pentru că mi-ar plăcea să mai recuperăm din timpul și fascinația pentru visare. Pentru ce se întâmplă în mintea noastră, cu gândirea noastră, atunci când visăm. Cercetătorul în neuroștiințe Patrick McNamara spune că în epoca modernă ne-am cam pierdut reverența pentru visare. O reverență care, în trecut cel puțin, ne-a ajutat să ne îmbrățișăm creativitatea și să ne deschidem către idei noi. Unii cercetători spun chiar că abilitățile noastre cognitive, complexitatea socioculturală și creativitatea noastră ieșită din comun se datorează tocmai faptului că petrecem mai mult timp decât alte specii în somnul REM, visând. Pentru că atunci creierul nostru e scăldat practic în complexitate și conectivitate. Iar asta face cu atât mai înspăimântător faptul că în prezent, în societatea hiperactivă în care trăim, suntem certați nu doar cu visele, ci și cu somnul, siesta, odihna și cu a da pur și simplu creierului nostru un timp offline în care să poată procesa gânduri și emoții. Și pentru că nu m-am putut hotărî despre ce să vă vorbesc azi, despre știința viselor sau despre creațiile noastre fascinante inspirate de vise, vom trece prin toate. Dar începem cu niște demistificări. A bust of Freud. Oh, wow, that's really quite thoughtful of you. I figured you'd appreciate the irony. Since he's been proven wrong about practically everything. I like to think that Freud's theories will stand the test of time. Really? Have you read either of his books? Când vorbim despre vise, mai ales despre interpretarea viselor, e normal ca primul nume care ne vine în minte să fie Freud. Interpretarea viselor, cea mai cunoscută lucrare a lui, care a și pus bazele modelului său psihanalitic,
A influențat modul în care oamenii și-au înțeles visele și relația cu inconștientul timp de mai bine de jumătate de secol. Cartea asta a avut parte de un marketing atât de bun, încât și azi, la 125 de ani de la publicarea ei, ne e greu să facem diferența dintre miturile din jurul lui Freud și al ideilor sale legate de vise și contribuțiile sale reale. Înainte să mă apuc de scris pentru acest video, chiar am făcut așa un mini research pe videourile scoase în ultima vreme pe tema viselor, ca să văd cum e abordat Freud și dacă mai persistă ceva din freudolatria despre care scrie Frederick Crews în cartea asta. Bine, am făcut acest research și pentru că nu scap de sindromul impostorului nici după 3 ani de terapie, așa că a trebuit să văd dacă am ceva suficient de valoros de adăugat la conversație. Și s-ar părea că am. Pentru că în continuare, povestea sună de multe ori cam așa. Freud a revoluționat înțelegerea viselor și a depășit interpretările astea spirituale, mergând spre o înțelegere științifică, psihologică, care, în fine, era și ea într-un fel. În realitate, modul în care a lucrat el cu visele nu a fost nici atât de științific și nici atât de original. Multe dintre ideile lui cu privire la vise se bazau pe munca altora. Muncă pe care nu a recunoscut-o niciodată, considerându-se și prezentându-se pe sine ca fondatorul studiilor psihologice asupra viselor. Și nu doar că era plin de el, dar era și excesiv de bicei cu cei care au cercetat visele înaintea lui. Și toată reclama asta pe care și-a făcut-o singur, plus campania de denigrare a pionierilor cercetării psihologice a viselor, a prins în cele din urmă. Spun în cele din urmă pentru că interpretarea viselor nu a fost un succes uriaș de la bun început. Cartea a fost primită destul de prost de comunitatea medicală, științifică și psihiatrică a momentului și a mai și durat 8 ani până când tirajul inițial de 600 de exemplare s-a epuizat. Mi s-a părut important să deschid și paranteza asta pentru că trăim într-o epocă în care o persoană ca mine, de exemplu, face un eseu video de 20 de pagini, îl postează și apoi strâmbă din nas când vede că a fost vizionat de doar 600 de persoane. Adică cam câți oameni au cumpărat cartea lui Freud pe parcursul primilor 8 ani după publicare. Și cred că ne ajută să ne recalibrăm un pic așteptările dacă mai contextualizăm din când în când ceea ce considerăm a fi, în termenii de azi, viral, cum a devenit în cele din urmă interpretarea viselor. Iar când a devenit virală, ca să revenim la ce voiam de fapt să vă zic, ideile și studiile inovatoare care au precedat marea sa operă și l-au influențat pe Freud, și nu numai, au intrat în obscuritate. Așa că nu ar trebui să ne mirăm sau să-i judecăm pe cei care îl văd și azi ca pe acest gânditor revoluționar. După cum scriu și Antonio Zadra și Robert Stiggold, până și azi, cele mai multe texte introductive și chiar avansate despre știința viselor încep cu Freud, ca și cum cercetarea extinsă și fascinantă cu privire la vise de la sfârșitul secolului al XIX-lea nici nu a existat. Și asta mi se pare frustrant, pentru că sunt o mulțime de cercetători și cercetătoare care au contribuit mult mai mult decât Freud la modul în care arată astăzi știința viselor. Așa că dacă nu vi se pare că e prea târziu pentru demistificări, hai să vedem cum arăta de fapt cercetarea viselor înainte de Freud. Spuneam că Freud a fost bici pentru că se plângea că cercetătorii viselor de dinaintea lui sunt teribil de plictisitori. Să citești munca lor de cercetare e o pedeapsă, spunea el. Și mai spunea, asta chiar în deschiderea interpretării viselor, că înțelegerea științifică a viselor a progresat doar într-o mică măsură. În realitate, o mulțime de idei inovatoare în acest domeniu au apărut încă de la jumătatea anilor 1850, iar asta după ce timp de secole visele au fost explicate ca premoniții, semne de la zei și Dumnezei sau ca mai știu eu ce mesaje de la forțe supranaturale. Trecerea la niște explicații o lecuță mai raționale a avut loc abia cu filozofii secolelor al XVIII-lea și al XIX-lea. În 1855, secția de filozofie de la Académie des Sciences Morales Politiques din Franța a lansat chiar o competiție pe tema somnului și a viselor, iar întrebările pe care le-au formulat ei atunci pentru acest concurs rămân relevante și azi pentru cei care studiază visele. Ce facultăți mentale continuă, încetează sau se modifică în timpul somnului și care este diferența fundamentală dintre visare și gândire? Întrebări care ghidează și azi cercetarea viselor. Un salt uriaș, deci, de la visele sunt mesaje de la Dumnezeu și totodată niște provocări luate cât se poate de în serios de antemergătorii lui Freud.
Cercetătorii ăștia plictisitori, în opinia lui Freud, au început fie să studieze propriile vise, fie să studieze visele altora și să le monitorizeze somnul, sau să facă tot felul de analogii îndrăznețe între conținutul viselor și ultimele descoperiri legate de funcționarea creierului. Alfred Maury e unul dintre acești cercetători care a participat la concurs și care a prevăzut o mulțime de lucruri despre vise pe care abia descoperirile de ultimă oră ale cercetării viselor au reușit să le confirme. De exemplu, el afirma că ceea ce se petrece în visele noastre e inspirat nu de inconștient, cum avea să spună Freud, ci de experiențele acumulate, de gândurile și cunoștințele noastre despre lume, dar și de experiențele din copilărie. Și că toate elementele care apar în visele noastre, imagini, gânduri, sunete, emoții, sunt legate printr-un lanț de asocieri. Numai că modul în care asociem lucrurile în vise e foarte diferit de modul în care facem asocieri când suntem treji. Asta apropo și de întrebarea concursului la care a participat. Care e diferența fundamentală dintre visare și gândire? Maury a lansat ipoteza că, spre deosebire de creierul treaz, creierul care visează nu funcționează ca un întreg sincronizat și coerent, astfel încât facultăți precum percepția, memoria, voința și judecata sunt capabile să fluctueze în mod independent una de alta. Iar astăzi avem și dovezile că în timpul viselor au loc tulburări ale unor abilități cognitive. De asta logica și gândirea critică dau fail în vise și tot de asta ne e foarte greu să ne menținem atenția concentrată în vise. Iar tulburările astea ale gândirii pe care le experimentăm în vise au legătură cu faptul că diferitele regiuni ale creierului adormit sunt activate diferit față de atunci când suntem treji. Exact cum intuia și Maury. Maury nu a devenit cunoscut însă pentru această intuiție, ci pentru o serie de experimente făcute pe propria persoană. Mai exact, pe propriul somn. Și-a rugat asistentul să-i aplice în timpul somnului tot felul de stimuli senzoriali. Așa a ajuns la o mulțime de descoperiri interesante. De exemplu, atunci când asistentul a ținut o bucată de fier înroșit aproape de el, a visat că i-au pătruns în casă niște hoți, care ca să-l facă să le spună unde își ține banii, l-au ținut cu tălpile deasupra unui foc. Apoi, când i s-a pus sub nas un chibrit aprins, a visat că se află pe mare și că magazia de praf de pușcă a navei pe care se afla explodase. Concluzia acestor experimente a fost că nu suntem complet deconectați de simțuri în timpul somnului. Simțurile pot transmite informații creierului în timpul somnului, informații care pot fi apoi integrate în vis într-un mod relevant. Dar asta știm cu toții, pentru că sunt convinsă că avem fiecare poveștile noastre cu sunete încorporate în vise. De obicei, alarma care ne trezește dimineața și care devine parte din visul matinal, fie alarma de la telefon, fie aia cu mustăți. Și poate ne întrebăm acum ce e așa special la acest Maury dacă putem face și noi observațiile astea fără să ne numim cercetători ai viselor. Mai că Maury chiar e special. El a fost printre primii care au folosit metoda științifică pentru a explora visele, bazată pe principiul cauzei și al efectului. Iar la 100 de ani după aceste experimente ale lui, după descoperirea somnului REM, printre primele investigații întreprinse în laboratoarele viselor au fost unele care semănau foarte mult cu ce a făcut el, adică niște experimente care studiau efectul stimulilor externe asupra viselor. Un alt explorator al viselor, recunoscut de data asta până și de Grumpy Freud, a fost Carl Scherner. Asta poate și pentru că rezona cu stilul lui, care nu era nici pe departe la fel de științific ca cel al lui Maury. Freud a recunoscut până și că Scherner este adevăratul descoperitor al simbolismului visului. Dar nu a contat foarte mult acest moment de sinceritate, pentru că până la urmă tot lui Freud i s-a dat credit și pentru simbolismul oniric. Here's something. Dreams as an expression of wish fulfillment. Moving on. Trebuie să vă obișnuiți cu referințele din Frasier, pentru că e serialul meu preferat de comedie, care se mai întâmplă și să fie despre doi frați psihiatri, Frasier și Niles Crane, pe care tocmai ați văzut. În episodul 3 din sezonul 4, Frasier are un vis erotic recurent în care apare un coleg de la muncă și care îl macină foarte mult. Așa că îi solicită ajutorul pentru descifrare și lui Niles. Iar explicația asta pe care i-a dat-o Niles și peste care a vrut Frasier să treacă repede, e aceea potrivit căreia, în timpul somnului suntem dezinhibați și ne manifestăm liber dorințele și fanteziile. E o idee pe care o asociem, mulți dintre noi, cu Freud, care era convins că orice vis este o tentativă de împlinire a unei dorințe și că e încărcat cu energia psihică a dorinței respective reprimate. Numai că ideea asta a apărut înaintea lui la Scherner, care afirma că în timpul somnului autocontrolul nostru e slăbit. Rațiunea nu ne mai controlează, așa că putem da frâu liber tuturor fanteziilor.
Scherner mai avea și tot felul de idei despre ce ar putea simboliza lucrurile din visele noastre. O casă, spunea el, poate simboliza corpul uman, iar anumite părți ale casei, părți ale corpului. Sau penisul poate fi reprezentat în vise de un clarinet, în timp ce vaginul de o alee îngustă înconjurată de case. Asta apropo de originalitatea lui Freud. Dar ce bine totuși că se mai apucau și femei din când în când să studieze visele în perioada aceea. Nu multe, pentru că nu erau deloc încurajate să-și dedice viața cercetării, după cum știm, dar când o făceau, nu se aruncau în speculații ciudate ca Scherner și Freud. Veneau cu o abordare mult mai științifică. Poate și pentru că presiunea era uriașă și trebuiau să facă un efort mult mai mare și mai consistent decât bărbații pentru a fi luate în serios. Vorbesc acum despre Mary Whitton Calkins, căreia i s-a permis să facă un stagiu post-universitar la Universitatea Harvard, doar cu condiția să nu fie considerat un precedent pentru educația mixtă. Calkins a înființat apoi unul dintre primele laboratoare de psihologie din Statele Unite, a devenit prima femeie președintă a Asociației Americane de Filozofie și a publicat de-a lungul carierei 4 cărți și sute de articole. Una dintre primele ei lucrări de cercetare s-a numit Statistics of Dreams, adică da, a aplicat principiile statisticii pentru a analiza 400 de rapoarte ale viselor avute de ea și de un bărbat de 32 de ani pe parcursul a 2 luni, ca subiecti experimentali. Și a reușit să tragă niște concluzii impresionante. De exemplu, că actul de a visa are loc și la începutul nopții, nu doar în timpul somnului matinal, când apar majoritatea viselor. Aceste observații au fost confirmate abia 70 de ani mai târziu de studiile moderne de laborator. O altă observație importantă pe care a făcut-o a fost aceea că există concordanță și continuitate între starea de veche și cea de visare, adică între ce facem în timpul zilei și ce visăm apoi noaptea. Observație care a devenit între timp unul dintre cele mai cunoscute modele de studiu al conținutului viselor. Calkins a mai realizat și o serie de chestionare standardizate care puteau fi aplicate la un număr mare de persoane pentru a vedea cât de des apăreau în visele lor senzații vizuale, auditive, tactile, olfactive și gustative. Aceste date i-au permis să propună apoi o ierarhizare a reprezentărilor senzoriale, care a fost confirmată mai târziu de studiile moderne. Practic, abordarea lui Calkins a întruchipat esența a ceea ce avea să devină știința viselor, pentru că, spre deosebire de presupunerile speculative ale lui Scherner sau Freud cu privire la simboluri, cercetarea ei s-a bazat pe conceperea unor experimente care puteau fi reproduse și de alții, dar și pe analizarea de date cantitative, în detrimentul celor anecdotice. Și cine știe, poate dacă ar fi încercat și Freud să nu se mai bazeze doar pe mărturii subiective și să-și mai testeze din când în când presupunerile, poate că și-ar fi dat seama că unele dintre teoriile lui dau cu virgulă, cum e aceea că visul e un paznic al somnului, când în realitate există și vise care ne trezesc din somn. Coșmarurile. Altă idee care ar fi meritat testată e că visele și-au originea în inconștient și că în timpul somnului se permite acestui material inacceptabil să urce către conștiință. Această teorie a fost de fapt și unul din motivele pentru care s-a certat cu Carl Jung, dar și cu unul dintre primii săi discipoli, Alfred Adler, care avea să devină fondatorul psihologiei individuale. Alfred Adler credea că ce ne apare într-un vis e mai degrabă intim legat de preocupările și stilul nostru de viață decât de inconștient. Cum se face însă că teoriile astea care au influențat masiv știința viselor, așa cum e ea practicată azi, nu s-au bucurat de la fel de multă popularitate ca teoria psihanalitică a lui Freud? De ce au prins mai bine teoriile astea ursuze ale lui Freud, care credea că visele sunt niște fenomene psihice anormale și înșelătoare? Aici sunt mai multe posibile explicații. Frederick Crews spune că terenul a fost foarte bine pregătit pentru ideile lui Freud, de curentul romantismului întunecat, de backlash-ul îndreptat împotriva pozitivismului științific, dar și de o scădere a credinței și a influenței teologiei în general, ceea ce a permis psihoterapiei să preia rolul tradițional al religiei de a oferi îndrumare și consolare celor nefericiți. În plus, spune el, și dezastrul lăsat în urmă de primul război mondial a garantat într-un fel succesul unei filozofii pesimiste, centrate pe instinct, în detrimentul altor teorii mai luminoase ale psihicului, cum era de pildă cea a lui Jung, care credea, spre deosebire de Freud, că visul e un proces absolut natural și sănătos, creativ și transcendent, și care, bonus, ne mai poate ajuta și să rezolvăm probleme. Alții spun că succesul lui Freud a fost pur și simplu o chestiune de timing și PR.
Teoria sa psihanalitică despre vise a apărut într-un moment în care opiniile populare cu privire la tărâmul oniric deveniseră mai raționale și mai laice, acestea fiind considerate evenimente nocturne fără semnificație, care puteau fi explicate pe baza proceselor naturale ale corpului. Dar, așa cum se întâmplă și astăzi, mulți oameni respingeau astfel de idei și rămâneau convinși că visele, oricât de bizare ar fi fost ele, transmiteau mesaje importante, care cereau o interpretare. Iar Freud le-a furnizat interpretarea cu imare de care aveau nevoie, adică le-a spus, într-un stil literar convingător și senzaționalist, ce voiau să audă. Și anume că da, visele sunt importante și ne dezvăluie ceva despre noi, ceva esențial și ascuns de care nu putem fi conștienți în timpul zilei. What more could you want? Chiar cred că Freud s-ar fi descurcat de minune și azi în mediul ăsta online, în care o duc bine cei care știu să facă clickbait sau să dea un spin senzaționalist la orice. Nu-i judec însă pe cei care au fost vrăjiți de teoriile lui, pentru că îi înțeleg. Vorba lui George Costanza. It's not a lie if you believe it. Cu toții ne dorim să credem că visele ne spun sau au potențialul de a ne spune ceva relevant despre noi înșine. Sau măcar că e ceva, dacă nu magic, măcar interesant de aflat despre ele. Și asta, din fericire, rămâne valabil și dacă uităm teoriile lui Freud despre vise. People don't need dreams. They need teachers, sanitation, jobs. Numai că se pare că avem nevoie de vise, pentru o mulțime de motive pe care ni le-au tot scos la lumină oamenii de știință care studiază visele. Cercetătorii care studiază visele, așa cum au făcut-o Maury sau Mary Whiton Calkins, nu Freud. Și am să încep cu descoperirea care mi se pare că ne confirmă ceva ce vrem să auzim. Și anume că da, visele sunt speciale și ne spun ceva important despre noi înșine. Iar asta nu pentru că ar accesa mai știu eu ce secrete din inconștient, ci pentru că joacă un rol foarte important în formarea conștiinței de sine. Într-o anumită măsură, suntem ceea ce visăm. Pentru că în timpul somnului se întâmplă niște lucruri în mintea noastră care nu prea au cum să se întâmple în timpul zilei, din niște motive obiective. Creierul nostru nu este asemenea unui recorder video digital care poate să înregistreze în timp real o emisiune TV în timp ce redă pe ecran o înregistrare mai veche. Nu putem să fim atenți la informații senzoriale noi și în același timp să redăm sau să analizăm amintiri stocate anterior. So much for multitasking. E foarte greu pentru noi să analizăm amintiri din trecut în timp ce înregistrăm unele noi. Și o chestie pe care o știm cu toții, din acele conversații în care trebuie să întrerupem interlocutorul și să rugăm să o ia de la capăt, pentru că mintea noastră a zbugit-o în alte direcții și nu a putut procesa în paralel și gândurile din mintea noastră și cuvintele lui. Asta dacă nu am fost nașpa și l-am lăsat să vorbească ca televizorul în timp ce am dat din cap. Ei bine, din acest motiv avem nevoie de somn, adică de o perioadă offline, în care suntem deconectați de lume și putem revedea și revizui informația acumulată în timpul zilei. Pentru că nu suntem foarte buni la a lucra cu ea în timp ce suntem bombardați cu tot felul de stimuli. Dar să nu vă imaginați că știm de foarte multă vreme despre legătura asta dintre memorie și ce se întâmplă cu mintea noastră în timpul somnului. Prin anii 80 și 90, Elisabeth Enevan, Pierre Leconte și Vincent Bloch în Franța și Carlisle Smith în Canada au început să scoată la iveală cu experimentele lor, multe dintre ele pe șoareci și șobolani, legătura dintre somn și memorie. Dar abia în 2001 însă a început să fie luată în serios de comunitatea științifică ideea de consolidare dependentă de somn a memoriei. Adică a apărut în sfârșit în prestigiosul jurnal Science un articol despre somn, învățare și vise, reprocesarea deconectată a memoriei, care a marcat practic începutul unei noi ere în cercetarea somnului și a viselor. După acest moment au mai apărut peste 1000 de articole despre cum somnul nu doar că ne consolidează amintirile, ci le și amplifică, integrează, analizează și chiar alterează uneori. De exemplu, visele noastre tind să ignore detaliile neutre din amintirile noastre și să păstreze mai degrabă elementele încărcate emoțional. Un alt lucru important pe care îl fac visele este să scadă intensitatea răspunsului emoțional, iar asta s-ar părea că ne ajută să ne recuperăm după evenimente traumatice, asta când lucrurile merg bine. Pentru că sunt și situații în care lucrurile nu merg și visele nu reușesc nici să diminueze intensitatea emoțiilor, nici să le integreze cu amintiri mai vechi. Asta se întâmplă, de exemplu, în cazul coșmarurilor repetitive, care apar în urma unor experiențe traumatizante.
Se pare că astfel de coșmaruri repetitive sunt chiar un bun indicator al celor care vor ajunge să dezvolte la un moment dat sindromul stresului post-traumatic. Dar de coșmaruri, inclusiv de coșmaruri repetitive, avem parte cu toții, fără să fie musai legate de un eveniment traumatic, insomnie sau depresie. Ce e drept, studiile arată că femeile au parte de coșmaruri mai frecvent decât bărbații, sau cel puțin că raportează că ar avea parte mai des de coșmaruri decât bărbații. Ceea ce pot să înțeleg. Dar nu avem un consens cu privire la originea coșmarurilor. Pe vremuri le puneam pe seama demonilor, a stafiilor sau a altor spirite malefice. Azi sunt propuse ca posibile explicații stresul, conflictele nerezolvate, problemele din copilărie, genele și personalitățile predispuse la coșmaruri. Nu știm nici dacă reprezintă o tulburare a funcției normale a viselor sau îndeplinesc o funcție biologică de sine stătătoare. Și aici părerile cercetătorilor contemporani sunt împărțite. Una dintre cele mai interesante teorii despre coșmaruri mi s-a părut cea a lui Ernest Hartman, profesor și psihiatru american care a integrat neurofiziologia, endocrinologia și biochimia în studierea viselor. Lui îi aparține și una dintre cele mai cunoscute, dacă nu chiar cea mai cunoscută teorie clinică modernă a visării. După ce a studiat mai mult timp victimele traumelor, a ajuns la concluzia că visarea ar fi un fel de terapie nocturnă. Visele permit un fel de replay al grijilor, emoțiilor și al evenimentelor noastre traumatice din viața noastră de zi cu zi. Toate astea într-un spațiu safe, adică la adăpostul somnului. Și nu doar un replay, ci și o integrare a lor în amintirile noastre. Iar asta se datorează modului liber în care lucrăm cu emoțiile în timpul viselor. Adică, în vise, nu suntem constrânși să asociem o emoție puternică cu evenimentul care a generat-o. Putem să asociem o emoție puternică recentă cu ceva mai relaxant din trecut sau cu ceva imaginar. Iar în modul acesta reușim să o digerăm mai bine, nemai fiind sub influența stresului evenimentului care ne-a provocat acea emoție. Pentru Hartman, totul pornește de la emoții, numai că emoțiile nu apar în somn ca reacții la vise, ci tocmai invers. Visele noastre pleacă de la niște emoții. Visele creează un fel de tablou metaforă care înlocuiește emoțiile și ne permite să le gestionăm. Și am să iau un exemplu de vis pe care îl dă Hartman ca să vedem cum se întâmplă treaba asta. E un vis pe care l-am avut și eu, mai ales în perioade mai stresante, perioade în care mă gândesc mai mult decât de obicei la cât de multe lucruri aș vrea să fac și mă simt copleșită. E vorba de un vis în care ești măturat de un val uriaș. Imaginea nu are legătură cu o experiență reală din viața ta în care chiar ai fost înghițit de un val, ci cu senzația de a fi copleșit, despre care vă ziceam și eu. Asta e emoția de bază care a generat visul. Și evident că poate lua și alte forme decât asta cu valul. E un vis raportat destul de des, deci sunt șanse mari să-l fi avut și voi. Ce am observat interesant la visul meu e că a tot suferit modificări de-a lungul timpului. Ceva ce se pupă oricum cu ce spune Hartman, și anume că așa are loc adaptarea emoțională. Pe măsură ce emoțiile celui care visează evoluează în timp, se modifică și imaginea din vis. La început era destul de simplu. Eram pe plajă, singură sau cu niște prieteni cu care venisem să înot, sau într-o clădire la malul mării. Și vedeam deodată că se apropie un val uriaș. Fie mă trezeam înainte să ajungă la mine, fie săream cum sare în vise complet ilogic la un scenariu complet diferit. Apoi am început să visez că valul trece peste mine și că eu reușesc cumva să supraviețuiesc, dar cu o senzație puternică în vis de claustrofobie, pentru că nu-mi dau seama cum am să ies din situația asta. În ultima variantă a acestui vis, mă ridic într-un balon colorat deasupra valului uriaș, dar fix când vine valul, adică simt picăturile de apă pe picioare în timp ce mă ridic și scap ca prin urechile acului. Pare cumva că în această ultimă versiune, foarte diferită de coșmarul din care mă trezeam speriată la început, mintea mea a reușit să asocieze valul și cu altceva decât cu un pericol imposibil de ocolit. Iar dacă Hartman are dreptate, am reușit să asociez nu doar valul, ci și senzația de copleșire care l-a generat cu o provocare pe care o pot trece cu brio. Pe muchie de cuțit, dar o trec. Recunosc că după documentarea pentru acest video, nu mi s-a mai părut atât de deplasat să vorbesc despre astfel de vise în terapie. Despre acest vis în particular și versiunile lui chiar am vorbit. Pentru că înțeleg acum că nu e vorba despre a găsi nu știu ce semnificație ascunsă, ci doar de a încerca să înțeleg ce fel de emoții din viața mea de zi cu zi pot genera astfel de vise.
Evident că asta nu poate fi aplicat la orice vis. Știm cu toții cât de bizare pot fi. Dar în cazul visului cu valul, cel puțin, pare că are sens ce zice Hartman. Adică pare că am reușit să integrez emoția asta de copleșire pentru că, în sfârșit, cel puțin în vis, nu o mai asociez cu un pericol de moarte. Și nici nu a mai revenit visul cu valul după această ultimă modificare. Acum, ca să revenim la coșmaruri. Dacă e să le găsim o explicație coerentă cu modelul lui Hartman, ar trebui să spunem că și ele cel mai probabil pornesc de la o emoție sau o întreagă gamă de emoții. Hartman chiar și-a petrecut o mare parte din viață studiind persoane cu coșmaruri și a ajuns la o observație interesantă legată de tipul de personalitate al celor care au coșmaruri frecvente, inclusiv a celor care au suferit toată viața de coșmaruri, fără să fie avut un istoric de traume evidente în copilărie sau să fi prezentat vreo formă de psihopatologie. El a propus ideea că persoanele care suferă de coșmaruri frecvente ar avea granițe psihologice fragile. Știu că sună ciudat, dar asta nu înseamnă decât că ar avea un tip de personalitate care îi face neobișnuit de deschiși și încrezători în ceilalți, sensibili din punct de vedere emoțional și creativi, pe când persoanele cu granițe psihologice solide tind să fie mai nepăsătoare și neafectate. Oamenii cu granițe psihologice fragile nu doar că tind să aibă mai multe coșmaruri, dar își amintesc mai ușor visele și au parte în general de vise mai intense și mai bizare. Hartman a elaborat în cele din urmă și un chestionarul granițelor, menit să evalueze tocmai această dimensiune a personalității, iar cercetările ulterioare au confirmat unele dintre ideile sale. Teoria pentru care rămâne cunoscut este cea legată de funcția terapeutică a viselor, o teorie care nu explică foarte clar mecanismele prin care visele și-ar exercita funcțiile astea terapeutice. Cu toate astea însă, oferă o conceptualizare în continuare relevantă clinică a viselor, mai ales a celor asociate cu trauma. Ideea asta că visarea ar juca un rol în reglarea emoțiilor se mai regăsește oricum și la alți pionieri ai cercetării viselor, cum ar fi Rosalind Cartwright, cunoscută și ca regina viselor, o cercetătoare în neuroștiințe care a făcut observații similare cu privire la modul în care visele persoanelor recent divorțate le ajută să-și regleze emoțiile. Dar vă spuneam la început că mi-a atras atenția în mod particular observația lui Hartman legată de coșmaruri. Cea mai fascinantă asociere din modelul lui mi se pare aceea care a pornit de la studierea oamenilor care au coșmaruri frecvent. Spunea el că aceste persoane tind să-și amintească mai ușor visele și să aibă în general vise mai bizare și mai intense, dar și să fie mai creative. Și asta chiar am observat și eu în ultima vreme, cel puțin de când sunt mai atentă la procesul creativ al oamenilor pe care îi admir. Faptul că sunt, sau au fost când trăiau, mai conectați la visele lor și că nu ezitau să le folosească în creațiile lor, indiferent cât de bizare erau. Sau poate tocmai pentru cât de bizare erau. Scena asta, cu care începe 8:30 a lui Federico Fellini, e considerată una dintre cele mai reușite scene de început din istoria cinemaului. Și e un coșmar în care Guido Anselmi, un faimos regizor italian jucat de Marcello Mastroianni, e blocat în mașina lui în trafic. De jur împrejur o mulțime de mașini care îți dau o senzație puternică de claustrofobie. Într-unele dintre aceste mașini se regăsesc și oameni din viața lui Guido, dar de asta ne dăm seama abia mai târziu în film. Guido se întinde la un moment dat să șteargă parbrizul, când în mașină pătrunde deodată un fum înnecăcios. Guido se simte sufocat, se panichează și încearcă să iasă din mașină. Începe să bată în geam și să se agite tot mai mult, toate astea sub privirile celorlalți oameni blocați în trafic. Totul se desfășoară într-un ritm sacadat. Din când în când, mai putem trage cu ochiul și la ce se întâmplă în celelalte mașini blocate în trafic. Dar, deodată, nu știm exact cum, Guido reușește să iasă din mașină. E un vis, e normal să nu vedem continuitate în mișcări. Îl vedem direct deasupra mașinilor și privirilor, în timp ce chipurile celor din jur par să fi încremenit în timp. Apoi îl vedem cum își ia zborul. E o scenă familiară pentru oricine a visat că zboară.
E un vis care îți dă senzația de libertate, atât timp cât tu ești în controlul zborului. Atât doar că Guido nu se bucură foarte mult de senzația asta de libertate. Nu reușește să fie în control până la capăt. La un moment dat, e tras cu o sfoară în jos. Și se prăbușește în apă. Moment în care se trezește din coșmar. Filmul acesta a devenit un reper, un etalon în cinematografie pentru cum să faci un film despre procesul creativ, despre blocajul creativ, dar și despre cum să lucrezi cu visele. Videoclipul piesei Everybody Hurts al trupei REM e un omagiu adus chiar acestei scene de început. Filmul a inspirat, conștient sau nu, o mulțime de producții. A fost copiat, parodiat și, da, sunt conștientă, a și plictisit foarte multă lume. Poate vă și întrebați ce-mi veni să vorbesc tocmai despre acest film din 1900 toamna, când am, mai la îndemână, Inception-ul lui Christopher Nolan, ca să vorbesc despre vise și cinema. Și chiar am câteva motive bune pentru care nu am ales Inception. În primul rând, felul în care sunt abordate visele în Inception, ca niște produse care pot fi folosite și manipulate ca orice alt tip de conținut media. Pur și simplu, nu mă atrage ideea asta de a exploata visele. Cred că merită o altfel de atenție. Apoi, scenele cu vise din Inception nu m-au convins deloc. Sunt cool, interesante, te intrigă, dar e super evident că ai de-a face cu o reprezentare stilizată a experienței visării. Pentru că visezi și știi senzația din vise și știi că aia nu e senzația din vise. Ce m-a impresionat la acest film al lui Fellini, care e presărat cu visele lui Guido, e cât de bine a reușit, în 1963, când nu avea atât de multe mijloace tehnice la dispoziție cum avem azi, să redea senzația din vis. Ceva îmi spune că trebuie să fii foarte familiarizat cu și atent la lumea și logica viselor ca să poți face asta. Și nu numai cu visele, ci și cu emoțiile care transpar în vise. Pentru că emoția asta de copleșire, starea asta de blocaj, de sufocare și panică e ceea ce ține filmul la oaltă. Coerent, în ciuda faptului că firul narrativ tot apare și dispare. Iar asta și pentru că e întrerupt foarte des de visele lui Guido. Toate visele astea și schimbările bruște de tonalitate fac filmul să pară compus dintr-o serie de scene care nu se pupă neapărat între ele. O serie de scene gratuite, ca să citesc din film, unde apare la un moment dat un critic, amicul Guido, care îi reproșează faptul că noul scenariu nu are un conflict central sau măcar o premisă filozofică care să dea cât de cât coerență filmului. Iar critica asta din film anticipează criticile pe care le-a primit Fellini și probabil și prevăzut Fellini pentru film. Scriitorul Gore Vidal se pare că i-ar fi adresat o critică similară. I-ar fi spus să o lase mai moale cu visele data viitoare și să spună naibii o poveste. Pentru că, vorba aia, mâna întinsă care nu spune o poveste nu primește pomană. Numai că a primit chiar două Oscaruri în 1963, dintre care unul pentru cel mai bun film străin. Iar unii insistă că filmul ar fi spus de fapt într-un mod avangardist și o poveste, chiar una autobiografică. Până la urmă, e un film despre cum să faci un film, cu un regizor faimos italian și care se mai și numește 8 și jumătate, pentru că e, după numărătoarea lui Fellini, al 8 și jumătate-lea film al lui. Numai că lui Fellini nu i-a plăcut descrierea asta de film autobiografic. I s-a părut leneșă. Nu memoria e cea care domină filmele mele. Să spui că filmele mele sunt autobiografice este o lichidare facilă, o clasificare grăbită. Mi se pare că am inventat aproape totul. Copilărie, caracter, nostalgii, vise, amintiri, pentru plăcerea de a putea să le povestesc. În ceea ce privește povestea, nu e nimic autobiografic în filmele mele. Respect. Adică înțeleg perfect de ce a respins ori de câte ori a avut ocazia ideea asta că 8 și jumătate ar fi un film autobiografic. E autoreferențial, e un film despre cum să faci un film, iar filmul cu pricina e chiar 8 și jumătate, dar asta nu înseamnă că e un copy-paste din viața regizorului Fellini. Să spui asta înseamnă să nu iei în calcul ce presupune procesul creativ. Cât de mult trebuie să inventezi pornind sau nu de la lucruri din viața ta.
sau de la propriile vise, care devin nu material autobiografic, ci maxim un instrument sau un model pentru creativitate. Interesul lui Fellini pentru vise a început după ce l-a citit pe Carl Jung prin 1960 și a început să-și noteze detalii despre propriile vise. Pentru cine e interesat, în 2008 a apărut și un volum care conține ce și-a notat regizorul despre vise între 1960 și 1990. În orice caz, nu cred că e foarte important conținutul viselor, ce a visat exact, ci tocmai atenția asta, examinarea creativității viselor și deschiderea față de modul fascinant în care lucrează mintea noastră atunci când visează. Dacă fascinant vi se pare un cuvânt prea mare, putem să-l înlocuim cu bizar. Asocieri neașteptate de persoane, locuri, evenimente și noțiuni, crearea unor imagini nemai întâlnite și intense și transformarea asta a gândurilor și a emoțiilor noastre de peste zi în peisaje și povești onirice. Cercetătorul în neuroștiințe, Patrick McNamara, spune că somnul REM creează în mintea noastră un mediu colinergic, care favorizează creativitatea intensă pentru că promovează conexiuni între idei separate, adică între idei pe care nu le-am asociat între ele în mod normal. Atunci când vorbim despre creativitate și vise, primul gând care ne vine în minte, cel mai probabil, e cel legat de rezolvarea problemelor. Asta și pentru că avem o mulțime de povești celebre despre descoperiri științifice atribuite viselor. Chimistul rus Dmitri Mendeleev, de exemplu, care a spus că a văzut într-un vis un tabel în care toate elementele se așezau exact așa cum trebuie. E vorba, desigur, despre tabelul periodic al elementelor, cu ajutorul căruia studiem chimia și astăzi. Și mai sunt și relatări ale unor vise care nu prezintă explicit soluția, ci mai degrabă sugerează o posibilitate care nu a fost încă explorată, cum s-a întâmplat când chimistul german August Kekulé încerca să-și dea seama cum arată structura benzenului și a primit sugestia salvatoare într-un vis. Kekulé era blocat în aceste configurații ale unei molecule cu 6 carboni. Niciuna dintre ele nu reușea să redea ce descoperise el, și anume că toți atomii de carbon ai benzenului se comportă în mod identic. Stăteam și scriam la manualul meu, dar nu făceam progrese. M-am întors cu scaunul spre foc și am adormit. Atomii se zbenguiau în fața ochilor mei. Ochiul minții mele, devenit mai sensibil în urma unor viziuni repetate de acest tip, putea acum distinge structuri mai ample, cu multiple configurații. Rânduri lungi se tot apropiau, se îngemânau și se răsuceau, mișcându-se asemenea unor șerpi. Dar iată, ce a fost asta? Unul dintre șerpi și-a apucat coada, iar forma astfel generată se tot învârtea în fața mea, parcă râzând de mine. M-am trezit ca străfulgerat. Mi-am petrecut restul nopții încercând să elucidez consecințele acestei ipoteze. Imaginea șarpelui care își înghițea coada l-a condus practic către singura variantă care rămăsese neexplorată, și anume aceea ciclică. Prima moleculă organică cu structură ciclică descoperită. De asta i-a și fost atât de greu să-și o imagineze așa. Bineînțeles că ideile și sugestiile acestea salvatoare nu apăreau din neant, ci reprezentau o continuare a preocupărilor din timpul zilei, de multe ori chiar de dinainte de a dormi. Multe dintre aceste vise provin, de fapt, din perioada hipnagogică, adică fix la granița dintre starea de veche și somn. Visele acestea sunt mult mai des legate de preocupările curente din timpul zilei decât visele care apar în perioadele de somn târzii. Și există câțiva oameni creativi celebri care s-au și lăudat că au dezvoltat o tehnică pentru a exploata perioada asta hipnagogică. Thomas Edison, Einstein și, ca să vedeți că nu e vorba doar de oameni de știință, și Salvador Dalí, care a descris tehnica somnului cu cheia în 50 Secrets of Magic Craftsmanship. Rezolvarea de probleme nu e singurul mod însă în care visele potențează creativitatea. Pot să înțeleg de ce genul acesta de revelații ne fascinează, dar adevărul e că sunt foarte rare și dependente, evident, de preocupările intense din timpul zilei. Descoperirile științifice despre care v-am povestit și care sunt asociate cu vise au apărut pentru că oamenii aceia de știință s-au gândit obsesiv, luni sau chiar ani de zile în șir, la o problemă. Sigur că nu ne oprește nimeni să experimentăm și noi tehnicile lor, ca să vedem dacă visarea hipnagogică ne poate ajuta în vreun fel. Însă e important să ne temperăm așteptările. Dacă nu ne obsedează o problemă anume de luni de zile, o problemă pe care am învârtit-o deja pe toate părțile,
slabe șanse să ne apară magic în vis vreo super idee inovatoare. Și chiar și așa, tot slabe șanse. Dar asta nu înseamnă că nu ne putem bucura de creativitatea visării. Pentru că un alt mod, mult mai des întâlnit și mai la îndemână, prin care visele favorizează creativitatea, are legătură cu gândirea divergentă din timpul visării. Creierul nostru explorează conexiuni și scoate la iveală asocieri în mod normal slabe, asocieri pe care nu le-am fi făcut în veci și pururi când eram treji. E motivul pentru care ne trezim uneori mirați și fascinați de propriile vise. Același mediu din creierul nostru, care creează tot felul de idei bizare în timpul viselor, poate genera și tot felul de idei și asocieri creative, alternative și posibilități greu de conceput în starea de veche, când suntem mult prea serioși și predictibili pentru astfel de jumbușlucuri mentale. De această creativitate a visării, cred că s-au bucurat și Federico Fellini sau David Lynch, care a vorbit de mai multe ori despre cât de mult l-a inspirat Fellini. Și e oarecum ușor de înțeles acest dute vino al lor între vise și filme, pentru că au foarte multe lucruri în comun. Unii au mers într-atât de departe încât să spună că cinemaul, literatura și teatrul sunt toate derivate ale visării, care îndeplinesc în starea de veche aceeași funcție pe care o îndeplinesc visele pentru noi în timpul somnului. Burt States, profesor de artă dramatică la Universitatea din California, spunea chiar că toate formele de literatură și teatru provin din ceea ce observăm în vise. Nu știu dacă e așa, dar cred că toate formele de artă au ce învăța de la visare și că visarea poate îmbogăți toate formele de artă și odată cu arta și pe noi. Mi se pare tot mai mult că ce au reușit cei doi, Fellini și mai aproape de noi Lynch, a fost să păstreze acea reverență față de starea de vis, despre care vorbea Patrick McNamara. Spuneam la început că suntem certați azi nu doar cu visele, ci și cu somnul care le găzduiește. Bine, de fapt, problema cu visele derivă din cea cu somnul. Nu ai cum să visezi prea mult când trăiești într-o societate atât de agitată, obsedată de productivitate și viteză și care ne-ar vrea treji tot timpul, pentru că doar atunci putem lucra și consuma. Încă nu am găsit un mod de a exploata economic și somnul. Bine, exceptând videourile cu oameni sau și mai bine cu pisici care dorm. Cearta cu somnul se vede înapoi aici la noi în realitate și din cât de puține locuri au mai rămas în lume în care siestele au rămas intacte și în care oamenii pot trage un somn bun și odihnitor după masă. Siesta se mai practică azi în câteva regiuni din America de Sud și Europa mediteraneană, însă din ce în ce mai puține. Scriitorul Matthew Walker povestește despre un concediu pe care l-a făcut în anii 80 cu familia lui în Grecia și despre cât de surprinși au rămas de programul lor. Între ora 9 dimineața și 1 după amiaza era deschis, între 1 și 5 după amiaza închis, iar de la 5 până la 9 seara, din nou deschis. Am prins și eu un astfel de program în urmă cu câțiva ani în Ircoli, o localitate mică din Sardinia, și chiar am verificat de curând să văd dacă și-au păstrat siesta. Din fericire ei da. Grecii mai puțin spre deloc, pentru că înainte de intrarea în noul mileniu s-au pus presiuni mari pe ei să renunțe la obiceiul siestei, din motive economice. Iar o echipă de cercetători de la School of Public Health din cadrul Universității Harvard s-a uitat și la consecințele asupra sănătății produse de renunțarea la sieste. Au urmărit timp de 6 ani un grup de 23.000 de greci adulți, bărbați și femei, cu vârste cuprinse între 20 și 83 de ani, concentrându-se mai mult pe sănătatea cardiovasculară. Concluzia a fost că cei care au renunțat la siestele recurente au ajuns să-și crească riscul de a muri din cauza unei boli de inimă cu 37% de-a lungul celor 6 ani, comparativ cu cei care au continuat să doarmă la prânz. În locurile în care siestele au rămas intacte, cum e insula Icaria, bărbații au de 4 ori mai multe șanse să ajungă la 90 de ani decât au bărbații americani. Evident că nu poate fi vorba de o relație de cauzalitate, ci doar de încă un factor care e corelat cu longevitatea, pe lângă dietă, mișcare sau nivel de stres. Știind astăzi însă tot ce știm despre cum ne poate afecta lipsa somnului, sănătatea fizică și psihică, putem concluziona liniștiți că nu somnul rațiunii naște monștri, cum ne place să spunem, ci mai degrabă lipsa somnului. Și cred că ar fi interesant de analizat sau de explorat artistic, de ce nu, ideea asta că o societate nedormită ia decizii din ce în ce mai proaste. Pare cumva o continuare a ce spunea Hannah Arendt despre cât de important e să existe un echilibru
între viața publică și viața privată, între expunerea activității publice și spațiul protejat al vieții domestice. Somnul și visele fac parte din acest spațiu protejat al vieții private, un spațiu în care mergem pentru a ne deconecta și regenera, un spațiu care ne poate vindeca, un spațiu în care ni se așează amintirile, gândurile și emoțiile, un spațiu în care mergem, vorba lui Lynch, pentru a pescui idei și a ne întoarce apoi în lume cu ele. Chiar cred că ar trebui să vizităm mai des locul ăsta. Așa că până data viitoare, somn ușor și vise interesante.